Ce caută? La Bubu, ce e ăsta? A, știu, e păpușa aia. Haide să dăm unboxing. Mai am unul la casă, dar nu știu, ăsta e Coca-Cola 15 plus. Ia mă, 15 plus, cică. Cică, nu? Aha, l-am desfăcut? Stai un pic. Punga mea? De ce vine în pungă? Ciudat. Ok, hai să recunoaștem ce ciudat. Nu, așa arată. Gata. Oh, chiar mi-a picat. Ce la Bubu e ăsta? Ce caterincă e? Și știu că îl cheamă la Bubu Hihi. Că brade, se vede, nu? Da. Dacă vă uitați pe canalul lui Ice Island, e un clip și o să vedeți. Să dați subscribe la Horia Epic, cum am spus în clipul precedent. La Bubu e asta. Asta mi-a picat mie. Happy Face. Happy Face îl cheamă. Și asta? Surprise Shake. Ceva de încheiere? Da, bag la Bubu înapoi în cutie. Adios! Nu știu de ce l-am găsit lângă un copac. Bye! Bye!